Mâine de la ora 16 la Sport.ro, Djokovic joacă la turneul campionilor, iar de la 10 seara e meciul lui Nadal. Fachirul din Periș îl provoacă pe perversul de pe Târgu Ocna la luptă dreaptă. Se antrenează la greu, împinge vagoane în gară și mută șinele din loc. Fachirul și-a revenit miraculos după ultima demonstrație de forță. Hei, Fachir, ești ok? La o lună de la acel moment, Fachirul e mai în formă ca niciodată. Fachirul așteaptă pe pervers să-i julească antebrațul la Scandenberg. Se antrenează la el acasă la Periș printre locomotive și vagoane. Îi mai sperie uneori pe mecanici de tren. Mie nu mi-e frică de nimic, chiar nici de tren, de avion, de oricine. Și câteodată mă relaxez pe șina tren, e puțin mai moale și de-aia stau aici. Mai mă odinesc câte o oră, două. Fachirul provoacă pe oricine, vrea să se pună cu 10 uriași odată. După cum vezi, mă antrenez oriunde! Și pe linia de tren! Păi ori suntem golani, ori nu mai suntem.